Și uite așa, Timi, de când m-am înscris la cursul la nenorocit de zumba, n-am mai dormit ca lumea noaptea. De cum cântă cocoșul vecinii, primesc un bombardament de poze cu cești de cafea și mesaje gen bună dimineața, vă invit la o cafea virtuală. Păi da, pentru că cafeaua virtuală nu costă nimic. Ba costă, Timi, costă somnul meu de dimineață. De ce nu beau și ele cafeaua de dimineață așa mai spre după amiază, când se trezește toată lumea? Ce te tot holbezi în telefonul ăla că mă scoți din sărite, unde astăzi oricum sunt nervoasă și nedormită? Aștept să mă sune Carmen, că n-am fost la ultima ședință cu părinții. Și Carmen a zis că vrea să vorbească cu mine. Păi de ce n-ai fost la ședință? Că ai bacalaureat anul ăsta. Am fost la Aghi să-mi facă părul. Credeai că părul meu e mov din naștere? Și Carmen asta și-a găsit un hobby nou cu ședințele. Nu e nou, Timi. Mai ții minte la școală când au pus o comandantă de pionier? Și atunci a avut boala ședințelor. Noroc că a venit revoluția și n-a mai fost pionier, ca altfel. Auzi, dar cum de ține Carmen ședințele? Nu era Marcela Prodan dirigintă, știi tu? Aia cu nasul de acvilă și creață ca o oaie. Ba da, dar Marcela a intrat în concediu prenatal și directorul a pus-o pe Carmen dirigintă de umplutură. Dar ce, Marcela e gravidă? Cu gemeni. Vai, odată regulată de două ori pedepsită. Așa-i trebuie dacă nu știe să-ți țină picioarele adunate la un loc. Și cu cine s-a? Cu soțul ei, cred. Dar ce, Marcela e măritată? Poftim, asta e doamna dirigintă. La ora asta sună că n-are ce face. Păi da, că ea nu e nici măritată, nici însărcinată. Așa ca Marcela Prudan. Abia aștept să treacă și bacalaureatul ăsta, că nici seara nu scap de școală. Să vezi ce spun o două la doamna dirigintă, de frec poderele cu ea. Alo, bună seara. Sunt Carmen, diriginta lui... Carmen, dragă, ce mai faci, păpușă? Vai, ce bine arăți! M-ai dat gata cum ai frecat poderele cu ea. Bună, Timi! Dar când știi că arăt bine, fiindcă nu ai fost la ultima ședință cu părinții ca să mă vezi? Am avut guturai și n-am vrut să guturăiesc și pe alții. Aș început cu reproșurile. Dar acum văd că ai din nou volum la voce. Ce zice? A zis că am volum. Te-a făcut grasă. Vai, câtă impertinență pe profesorii ăștia. Uite, am discutat și cu ceilalți părinți despre bacalaureatul de anul acesta. Adică ea a vorbit și părinții au dat din cap. Tați că te aude. Și dacă se enervează și împică copilul la bac, fac salată de castraveți din tine. Era vorba de organizarea examenului și majoritatea părinților au hotărât să se implice și ei. Să se implice? Că așa e frumos, că doar e vorba de copiilor. Nu mai da atâta din aripi, Timi, că și tu ești părinte de copil. Bată-mă cu cuveaua că am uitat. Cu ce te pot ajuta, Carmen? Uite, ceilalți părinți au propus să ne întâlnim și săptămâna viitoare ca să putem stabili sarcinile fiecăruia. Da, da, foarte bine. Încă o ședință. Asta precis ideea, doamne dirigintă, a fost. Săptămâna viitoare? Sigur că da, vin precis. Dar să nu o trimit din nou pe verișoara ta blondă cu împuternicire de la notar, cum ai făcut semestrul trecut. Că avem de hotărât chestiuni importante și Chantal nu se poate concentra la discuții care nu sunt despre ea. Nici o problemă, o să vin eu personal. Ciao, dragă, și mersi! Auzi, de unde ai știut că sunt la tine? Păi dacă a fost, musai să pui pe Facebook ceștile mele de cafea? Și ai mai și scris cafea și bârfă la Timi. De când te duci la zumba, te dai și tu pe postări cu cafele. Da, dar cafelele mele nu sunt virtuale.